ăsta de Mihai Eminescu. Vremea trece, vremea vine, toate-s vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine, tu te întrebi și te socoate. Nu spera și nu ai teamă, ce e val ca valul trece. De te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rece. Multe trec pe dinainte, n-auzi, ne sună multe, cine ține toate minte și ar sta să le asculte. Tu așează-te deoparte, regăsindu-te pe tine. Când cu zgomote deșarte, vremea trece, vremea vine. Viitorul și trecutul sunt a firei două fețe. Vede în capăt începutul, cine știe a înțelege. Tot ce-a fost ieri, or să fie, în prezent le avem pe toate. Dar doar lor zădărnicie te întreabă și socoate. Nu spera când vezi mișei la izbândă făcând punte, te-or întrece nătărăi, de-ai fi și cu stea în frunte. Teamă să n-ai, câte vor fi iarăși între dânsii să se plece, nu te prinde a lor tovarăși, ce e val, ca valul trece, tu rămâi la toate rece. De te îndeamnă, de te cheamă, ce e val, ca valul trece, nu spera și nu ai teamă. Te întreabă și socoate, ce e rău și ce e bine, toate-s vechi și nouă toate. Vremea trece, vremea vine.